Doamne Iisuse, în această zi de joi, 12 martie 2026, vin înaintea Ta cu dorința de a Te căuta mai mult. În mijlocul lucrurilor de fiecare zi, ajută-mă să nu uit cât de mult am nevoie de prezența Ta. Tată Sfânt, arde în inima mea o sete sinceră după cuvântul Tău și după voia Ta. Ajută-mă să găsesc bucurie în apropierea de Tine și liniște în promisiunile Tale. Duhule Sfânt, Te rog să binecuvintezi această zi și să îmi păzești gândurile. Îți mulțumesc, Doamne, pentru dragostea cu care mă chemi mereu mai aproape. Sufletul meu însetează după Dumnezeu, după Dumnezeul cel viu. Am citat din Psalmul 42, versetul 2. Căutați pe Domnul câtă vreme se poate găsi, chemați-L câtă vreme este aproape. Am citat din Isaia 55 cu 6. Amin.